cine? Mama, stai. Pentru tăticu, ia. Ia să vedem. Bun. Hai, mai departe. Treceți. Poftim. Care e următorul la cadou? Nu e al meu, mă. Ba da. E al tău ăsta. Terminat că de dau. Da, terminat el de dat. Ia. Asta e pentru luminița. Mulțumesc. Ia uite. Oh, la mult. Oh. Îmi place mie cel mai mult. Asta e pentru Răzvan. Mulțumesc, Super. mulțumesc. Eu am terminat, da? Așa. Bravo. Ce urmează? Asta e pentru dumneavoastră? Asta e pentru mine? Da. Fiecare avem toți. Aha. Bun. Am primit cineva. Și ăștia mici au primit o garniță. Și la cadouri, ia, tu ce primi lumii? Eu am primit, nu, trebuie să dau ție cadou în primul rând. Mie. Uite cum scot mâna. Uite cum scot mâna și iau cadou. Și greblă, mâna greblă să făcu. Deci poate schimbe cadou. Ai mâna lungă la Mâna lungă la luat, ai văzut? Uite ce am primit. Ia. Oh, bun. Bun. Ia să vedem ce ai primit și. Ia să vedem. Eu ce am primit? Ia să vedem ce ai primit. A cui o fi mașina asta Audi? Cu marca asta așa frumoasă. O fi a mea Ia sau uite o ce am fi a primit. ta? Oh, ce frumos. Bravo. Aha. Îți bag cu cine, dați-mi mie. Dați-mi. Să nu uiți aici, mamă, să nu... Așa. Și ea, mama ta ce a primit? Ia. Mama a primit. Pe ia, desfaceți acolo, ia să vedem. Are acasă ce a primit, că l-a avut de el. Am înțeles. Bun. Bravo, la mulți ani. La mulți ani cu sănătate. Răzvan a dus pentru domnul Sandu? L-am mic, am uitat. Unde? Vezi că e popat într-o pungă. Nu, e aici, e aici. E în punga aia. Vino cu că e aici, lumii. E aici, lumii. A venit moșul. E în punga aia cu Samsung. Uite acolo, jos. Dar să vedeți ce e. Și eu am de la domnul Uite Sandu. jos acolo. Samsung. Uite ce am primit de la domnul Sandu. Ah. Pentru domnul Sandu, tu ți-arăți. Ia uite, bă, ce frumos. Ce-mi place. Pentru intelectuală, ești intelectuală. Eu sunt intelectuală și nu înțeles. Voi... Ia. Și el ce a primit, mă? Ia arată. Ia să vedem ce... De peste mări și țări. Ia citește de unde e venit în primul rând. Stai așa să vedem acum ce spune. Ai primit și tu, mami? Da. Ai primit și acasă, ce moși. De unde e venit, mă? Ia. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc. Ceva dulce. Răzvan Vrabie. Nu scrie mai jos de unde e plecat? E plecat, mă, asta. Asta e din partea noastră, da? Sau nu văd eu bine. Nu vezi tu bine, mă. Am băut țuică fiartă și nu mai văd Nu bine. mai văd, nici eu nu mai văd bine. Da? Nu vreau asta. Mă rog, e venit din Uite aici, us. Nu. E venit din Miami, mi se pare. Miami Beach. Din Miami, da. Și ce, mă? Ia vezi, ce e înăuntru? Aoleu, ce-o fi? Zboară? Zboară, fii, ține-l. Papagal, ce? Ei, da? Ia uite, mă, brut, atitudine. Extra. Deci nu mai există decât acolo. Bravo. Bravo. Hai să mă filmezi și pe mine un pic, că eu n-apar în acest filmuleț. Auzi? Ia uite, mă, că am apărut și eu acum. Și floricele? Da, alea stai joci cu el. Uite lui că am apărut și eu în filmul ăsta. Da. A? Bravo. Da. Ce ai făcut, Răzvan, cu scârmieră?